aduc aminte tuturor, este un turneu la mini fotbal caritabil și în special în susținerea lui domnul Iuri Melnic. Eu pe parcurs am încercat tuturor să explic de ce anume și îmi pare foarte bine că cu înțelegere și susținere s-au atârnat față de propunerea mea și de momentul care vrem astăzi să-l petrece. Noi, pe parcurs, întotdeauna ne-am deprins cu omeniri, cu nu știu ce. Noi vrem astăzi, din suflet, să-i dorim o Iura sănătate multe, să aibă puterea să învingă nedugul ăsta care, mă rog, al suferă dumnealui acum, trebuie să vorbim așa cum este. Am înțeles și spre bine, spre bucuria noastră, că e spre bine. Noi însăși cu manifestația noastră venim într-o susținerea dumnealui, într-o încurajare a lui, pentru, așa și este numit aici, pentru a lupta și a învinge suferința pe care o are dumnealui astăzi. Noi am vrut ca și dumnealui să fie prezent. La moment dumnealui are un ciclu de lecuire, după care necesită odihnă, rudele ne-au rugat, poate pe parcurs dumnealui o să apară aici, o să ne îmbucure. La ce vreau eu să vă chem? Vreau să vă chem la toleranță, unul față de altul. Într-adevăr, simt că este un turneu caritabil, e pentru prima dată când noi încercăm să-l trecem în felul cum al vrem noi. Eu sper, sincer, să fie până la urmă frumos și interesul principal, scopul principal să-l obținem. Cu noi astăzi avem 8 echipe, da, domnul? Da. Practic, sunt aceleași echipe permanent, participante, cu excepția a două echipe care nu sunt la moment aici. Dacă vor veni, o să încapă și ele. Avem oaspeți din cadrul Asociației Raionale de Fotbal, domnul Eugen Andronache. Avem Asociația Arbitrilor din Ieloveni, reprezentată de domnul Gabriel Pichica. Avem domnul Lefciu Alved aici, care e mijlocit pe timpuri și la moment au avut o lucrare, o tangență mai strânsă cu domnul Melnic, da, domnul, și dacă să vedeți spus ceva. Avem domnul Ion Budeanu, care îi prezintă în special ca veteran a fotbalului raionului Ieloveni. Și avem veteranii noștri de la Costiești, avem, da, domnul Michea, domnul, cine mai este, Vasile Horo. Suntem aici cei care jucăm fotbal. În special acum vreau să-i ofer cuvântul domnului secretar Asociației Raionale de Fotbal, domnul Andronache Eugen. Bună ziua la toți! Deslav, practic, în mare parte accentuat. Noi, din partea noastră, asociație, vă dorim un succes, să fie turneul ăsta în binele, cum a spus Vecislav, luni, în Iuri, să fie, din suflet, îi dorim și noi sănătate mult, că asta e pentru orice care necesită mai mult. Dumnealui are sprijinul studenții din mare parte Costeștiul, ca o susține. Vă mulțumim frumos că sunteți alături de dumnealui și vă doresc baftă la tăți. Ești cel mai puternic, succes la toate echipele. Domnul Gabriel. Bună ziua, și eu vreau să spun la toți. Mă alătur și eu la cuvintele sus spuse de domnul Vecislav și domnul Eugen. Într-adevăr, eu cred că ne-au adunat aici anume prietenii lui Iura. Și eu cred că prin ceea ce facem noi, prin gestul nostru, el o să fie și sufletește și în material, adică este un sprijin din partea noastră. Astăzi, făcând acest turneu, vreau să-i aduc mulțumire domnului Vecislav, că
au contribuit la viața și deci noi am insistat noi din partea arbitrilor din raion să venim să ținem, că știm că Iura atâta vreme a fost un om care a iubit fair play-ul. Toată vremea, da, adică toată vremea a fost numai pentru dreptate și de aceea astăzi vreau să găsesc un joc frumos, fără sfadă și cu să învinge cine mai putea. Ce-a sănătos!